O să le de pe punct din cauza că cureaua a fost... s-a mâncat din cauza uneia dintre întinzătoare. Și automat s-a mâncat din curea, s-a dus după flanșă. S-a dus la cureaua distribuție și tot așa. Și a sărit de pe punct. Și trebuie să demontez toată hardughia asta. Asta a fost cauza. Cauza a fost una dintre ele. Una dintre asta și-a cauzat uzura curelii, cureaua uzându-se și sărind după fulie, automat s-a dus la cureaua distribuție și după aia a sărit pe punct. Da. Deci, aveți foarte mare grijă la întinzătoarele astea. Nu numai astea, la toate. În general. Eu vorbesc în general, nu